Nu este doar despre a urca atunci pe munte, totul mă motivează. Curiozitatea, dorința de explorare, dorința de a împărtăși experiența cu oamenii cu care urc. Ajungând dimineața cu pricina, sunt bucuros că începe. Eu sunt Alex Benchea, am 26 de ani, sunt sportiv și am studiat geografia în Cluj, la UBV. Tot în Cluj mi-am descoperit și pasiunea pentru munte. Merg pe munte de 7 ani, de aproximativ 7 ani și un proiect tare drag mie este Seven Summits, escaladarea fiecărui cel mai înalt munte de pe cele 7 continente. Am descoperit muntele prin intermediul unui prieten din Cluj, Florin Năstase, cu el am urcat prima dată pe munte. A fost o tură decisivă, ca să spun așa, chiar pe cel mai înalt munte din România, pe Moldoveanu. Era ceva nou pentru amândoi, a fost o tură așa mai aventuroasă, cu dormit la refugiu, cu vreme rea, cu aventură în adevăratul sens al cuvântului, dar cred că cel mai mult a contat atunci faptul că Florin a avut încredere în mine că am să reușesc. Mi-a dat un boost așa de încredere și după am simțit că asta vreau să fac, să urc munți. La sfârșitul anului 2018 am aflat de Climb Again, un club sportiv care face escaladă, terapie prin escaladă pentru persoane cu dizabilități. Am mers la un festival de cățărat în București. Am vrut să fiu un exemplu pentru copiii nevăzători, fiindcă cățărasem și în sală, am ieșit și pe munte și am simțit că pot face asta pentru ei. Da, mă numesc Delia Liscan. Pe Alex l-am cunoscut prin cei din Lotul Național de Paraclimbing, adică escaladă pentru persoane cu dizabilități. Și ne știm deja de peste 5 ani. Mi se pare că sunt foarte impresionanți prin ceea ce fac. I-ați văzut și voi, pot să se cațere la fel ca oricare alt om care nu are nicio dizabilitate. Singura diferență pentru sportivii nevăzători, de exemplu cum e Alex, e că el are nevoie de indicații pe traseu, adică de un navigator. O persoană care stă jos și îi spune unde să pună mâinile și unde să pună picioarele și de obicei ne orientăm după ceas. Ora 12, ora 3, 6, 9 și în funcție de asta el se cațără. În rest, el are aceleași antrenamente pe care le are și un sportiv fără nicio dizabilitate. Ușor, ușor am prins curaj și le-am spus de planurile mele, de munții înalți pe care vreau să urc, de Seven Summits. Am început cu 3 munți, doar 2 făceau parte din Seven Summits. Este vorba de Kilimanjaro, Elbrus și Mont Blanc, tot așa un vis de-al meu de a urca pe acest munte. Știu că e foarte popular și provocator și așa am început. Kilimanjaro, al doilea a fost Mont Blanc, apoi Elbrus, iar mai apoi alții. Mie îmi place mult să mă documentez, să citesc, să vorbesc cu oamenii care au urcat acei munți. Așa îmi fac și o hartă mentală a locului pe care urmează să-l parcurg. Chiar m-a întrebat la un moment dat cineva de ce nu mă duc cu elicopterul pe vârf sau ceva de genul. Și am zis că unde ar mai fi bucuria, unde ar mai fi. Mi s-a întâmplat ca pe un munte, eram un grup mare cu diverse dizabilități, deci pentru unii era mai greu poate să coboare, fiindcă aveau o dizabilitate locomotorie. Cred că jumătate din grup atunci au coborât cu telecabina, dar eu mereu regăsesc bucuria asta și la urcat și la coborât. Nu aș da-o pe nicio telecabină.
Da, un moment care m-a marcat și mi-a dus o bucurie foarte mare a fost chiar când am participat la cea mai lungă expediție pe munte și expediție în adevăratul sens al cuvântului, când am urcat pe Aconcagua, în America de Sud, pe cel mai înalt munte de acolo, la aproape 7000 de metri, 6962. A fost o experiență mișcătoare, așa. Am stat 14 zile pe munte, în care am urcat treptat, m-am aclimatizat. A fost nevoie să fac pași mici pentru a îndeplini un vis mare. Și mi-a fost și greu, dar când am ajuns pe vârf, atunci am simțit că, wow, am reușit. Și atunci mi-am zis că chiar merită să fac asta și mi-am dat seama că mi-a o împlinire mare. Cred că fiecare are un moment așa de bucurie în viața lui. Eu mereu îl regăsesc pe munte, un moment așa de bucurie, de împlinire, de încărcare. Sunt cunoscut în comunitate de nevăzători sau a persoane cu dizabilități. Ei sunt foarte impresionați așa de ce fac, de cum reușesc, chiar sunt curioși, întreabă. Le transmit să fie curioși, îndrăzneți și tot timpul să aibă o deschidere spre noi experiențe, să meargă înainte și să ceară ajutorul. Cred că fiecare experiență, fiecare provocare te îmbogățește. Cred că provocarea mai mare e pentru ei să iasă din casă, să meargă singur prin oraș, să fie independent, să se orienteze, să facă multe lucruri normale. Dar, e fain că eu, ca să pot ajunge să urc munții, a trebuit să fac asta, să fiu independent. Fiindcă nu mă ia nimeni și mă duce de acasă la baza muntelui sau în punctul de întâlnire. Asta e interesant și mereu m-am bucurat că am parcurs etapă cu etapă ca să ajung aici, adică toate sunt importante. Uneori m-am confruntat cu indiferența oamenilor, cu reticența lor, cu poate frica lor de a ajuta, sau uneori critica, faptul că uneori te descurajează să te descurci, să mergi singur, să fii independent, tot apelează la leitmotivul ăsta de a avea însoțitor. Cumva ei nu înțeleg că esențial e să te descurci fără să depinzi de cineva.